Ciao, eu sunt Aida și sunt aici cu Emma. Aici sunt și eu! Da. Și astăzi ne jucăm Roblox. Ăsta. Da, bine. Intră tu pe el. Intru eu. Știi să te joci. Da, mai bine pe laptop, dar am telefonul la mine. Cum e la mine acasă, că nu suntem surori. Aș vrea eu. Opa, ai picat. Am picat. Scuzați-mă, a picat Aida. Aida, aici, cu tine. Ce? Dacă vă întrebați, în flip de fosilă timp ați văzut de multe ori. Da, eu sunt Emma Pisi. Eu sunt Aida, uite telefonul meu. Nu sunt de friend request. Să-ți știu abonații să vorbesc cu ei. Hai, Aida, că mi-au chestiile de pe Shopee, să zici și tu. Da, bine. Eu mi-au doar asta. Fiindcă... pentru mine mă ajută asta. Eu am și asta, am bani și de asta. Tu nu știu câți bani ai, că nu arată aici cât survival ai. Și na, trebuie să testezi tot timpul pe telefon. Dacă aveam laptop, puteam să văd. Știți cum e pe laptop? Da, cine are laptop știe tot. Uite tu. Și eu știu tot. Uite, îl dau pe albastru și bim! Bim! La Bux este viața. Uitați-vă la mine. Știu, vă place cum alerg. Nu știu care vrea O să am și eu canal de YouTube. Dacă mă lasă mama mea, o să am și eu canal de Bă, YouTube. dar iar ăsta. Mă bat pe toți. Știu. Nu mai pot. Aida mor! Liftul de oameni. Am făcut și un video cu liftul de oameni. Dar e privat, să știți, la meu de YouTube, așa că nu îl puteți vedea. Dar ca să știți, o să mă cheme Emma Pupăză, cred. Da, pe mine mă cheamă Aida Ilie. Eu sunt cea mai tare din parcare. Vrei când mai e fata asta să ne dăm pe topogan chiar dacă o să murim? Bă, dar fata asta tot mă împiedică. Delete! Mi-a dat o fată. Hai. Stai. Dacă era bună de ta. Da, acum nu are cum. Bine, are cum. Am dat accept, fiindcă de ce nu? Tu dai accept? De ce? Fiindcă... De ce nu? Delete. E tot It's not into you for like. Uai, ce lente suntem. Nu lente, suntem destul de rău. Sunt praf. Eu nu sunt praf. Tu ești joardă. Eu mi-am luat ăsta de săi și m-am mâncat direct pe casă. Aha. Vine apa! Nu! Și să du... Unde e apa? 3, 2, Bă, nu te arunca. 3, 2. Da, eu am și videoclipuri în engleză, dar eu sunt cu engleza. Dar eu sunt în România. Da, sunt în România, n-am fost niciodată în America. În Timișoara, dacă o vedeți pe Aida, dar nici nu știți cum arată Aida. Da, sunt frumoasă, sunt brunetă și am... Cred că ți-ai văzut-o abonată cumva. E posibil. E posibil, nu știu, poate. De unde să știu eu? Eu știu cum... Fata a picat. Eu știu cum să faci un din ăla cu camera, ca să mă vadă oamenii, ca să știe cum arată. Hai, da, trebuie să mă ajut. Hai, sus, hai. Nu știu ce aplicație. Tu nu folosești de pe laptop, e mai ușor. Dar tot mă împing! Da, știu, sunt proști. Să zic la tipa asta, hai. Eu le zic la toți. Papa, dar ce asta? Ce? Eu sunt vest albastru. Sunt zeul zeilor. Emma, unde ești? Vest albastru, aici. Departe, Emma! Unde? Care albastru? A murit. Fiindcă din greșeală am mers. Acum nu. O să mă omor. De ce? Fiindcă să stiu cu tine. Oricum, o să mă unez acum. 3, 2, 1. Vulcan! Nu-ți mor atunci. Îmi place vulcanul. Haide. Eu nu mai am chestiile alea de viteză. Așa, hai. Să-mi iau să sărit. Auci! Prima, sunt un vulcan. Ce chestia asta neagră? Vulcanul... Dar nu știu de ce, dar ăsta e cu apă, prieteni. Și știi că jocul ăsta e cu apă, Emma?
Ajutor, mă împing. Și de fapt o să vină valul. Haide. Uite, vezi? Da, vine lava de fapt. Știu. Haide, unde? Urcă-te pe capul meu. Bine. Haide. Hai. Mulțumesc. Eu am sărit. O să-i omoare pe toți de acolo, cred. Ba, nu, putem să stăm și acolo. Ajutor. Haide. Ajutor. Ok, mulțumesc. Uite-te la capul ăla. Uite-te la părul ăla. Bine. Are capul mai mare decât Vreți să corpul. ne jucăm? Dați un like dacă vreți să ne jucăm. Dați un like dacă vreți să ne jucăm. Cu mine! Cum adică? Cu mine, dacă mai vreți episoade cu mine. Au! Ah! Da, dacă mai vreți să mai apară șcana asta la mine, dați un like sau dați în comentarii. Sau un să vă abonați. Da, bine, acum poate. Și puteți să scrieți în engleză. If you want, you can't all the things. Cine? Am crezut că sunt doi bebe, dar și vii aici. They are real because they are our sisters. Baby. Bă, de ce toți îmi dau? Poate sunt abonați. Da. Sigur. Da, normal. De parcă știu cum... Arată. Da, de parcă toți. De data asta mă duc pe celălalt. Și eu. Ca să nu mai fie așa. Acum vezi că toți... Bravo, arată fain. Wow, mulțumesc, mama lui Emma. Eu stau înăuntru. Voi. Ză prieteni, ză ce mai faceți? Că why not? Because Bună ziua! Mă vedeți? Foc! Supereroul Aida. de acum sunt zeul. Bă, nu mă place. La un moment dat o să vreau să mă arunc în lavă. Drăguța de tine! Fățaule. Nu iarăși gaz studion. Graz studion, da? Ce? Unde trebuie să mă urc? Nici eu nu știu asta. Pe benzinărie, Pepe, ești Pepe? Nu sunt Peppa Pig. Nu-mi place Peppa Pig. Voi știți pe Piggy? Hai să cred că să ca Piggy. Da, m-am jucat, dar lasă părinții mei o să mor, Emma, ajutor. Aida, Toți sunt aici, toți. Păi vrea să te greșești. Eu pot să sar cu o să de sări peste ei. Am sărit cu aia așa. Aida, nu! O să fiu moartă. Hai, sar peste fata aia, sar peste ea. Nu! Eu te-am zis să sar. Uitați-vă la fața mea. Asta mereu plânge dacă mor. Este cel mai... N-am pupat-o. Niciun caz eu n-am pupat-o. Nu. Eu? Nu. Aida, help me. Eu mă duc pe cealaltă casă. Bine, pa. Du-te și nu te mai întorci. Păi, dacă stai în vârful casei, nu te omoară. Știi, eu nu sunt proastă. Ba, ești. Ba, nu, ce urât. Nu e în niciun caz. Aida, mă vezi? Nu, fiindcă... ba da, uite, your pink hair. Your O să pink. stau pe băiatul ăsta. Eu stau pe Sonic ăsta sau ce e. L-ai văzut? L-am văzut. Păi, plânge să râde. Râde. Da, era mama mea. Nu contează. Nu contează. Lăsați-o în pace. Ne pândește. Eu vreau să desărit, să merg mai Abia aștept mama să-mi dea like. Like și subscribe, da, bine. Să audă că te-ai jucat pe YouTube. Secret. Nu m-am Mai bine n-am zis asta. N-am zis asta. Eu nu m-am jucat când nu știam că n-am voie. Da. A uitat. Niciun caz n-a uitat. Eu sunt cea mai tare din floare. Tu te-ai jucat acolo? Da. Nu. O să te omoare. Bă, nu. O să trebuia să te urci pe turnurile alea. Da. Sunt și eu. Dar n-a ajuns. Ai văzut? N-a. Bă, da. Ține-i tu camera undeva. O lecție
tatăl de la Ida. I-a spart telefonul. Trios! Sunt pe jos. Dacă nu vă Păi știți, interesează. să știți că o să mai fac, o să, au nu. Help, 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 help. Să știți că... Continuă, mă. Help, help. E mai zis să știți că... La prietenii mei și am picat. Să știți că o să vă zic într-un videoclip că când și eu o să am canal de YouTube popular, nu popular, de parcă eu aș vrea popular. Cine nu vrea popular? Ești ciudată. Știu, pe asta vă supăr. Eu sunt un copac. Păi uite de la tipele alea. Du-te la shop să vezi dacă ai bani pentru asta. Nu ai bani. Dar de ce pe telefon nu-ți arată? Știi, eu sunt pro. Știu. Sunt pro, da. Foarte pro. Sunt pro. Bebelușii s-au dus sub pat. Da. Lasă-i. Lasă-i. Surioara mea se duce mereu sub pat. Păi ce mai? Da, n-are o surioară. Eu sunt surioara ei. Da, sigur. Sunt în aer, Aida. Tare. Știu. Oh, eu nu m-am uitat, Doamne. Să-mi ia valul. Pe mine, eu stau aici ca Dumnezeu. Jesus. Ce, tu ești Jesus? Da. Hai, mișcă. Stau în fund în Tu aer. ești cea mai tare. Aș vrea să vă arăt cum stau în aer, dar nu se poate. Aș vrea eu să vă arăt, dar nu se poate, din păcate. Eu să moară. Dar eu nu, fiindcă sunt cea mai tare din păcate. Nu uite ce, da, îmi place să... Eu încă în aer sunt. Sar. Așa. N-am să... Puf. Pof. Știți, dacă vedeți. Stai bine, mă cheamă Emma Pisi. Să-mi dați friend pe Roblox. Și mie lumea... sunt în aer. Yay! Nu! Yay! O să te ia valul. Lumea noastră. Și să-mi dați și mie friend request. Nu știu dacă unii mi-au dat. Mă cheamă Măcmăcăidă. Mie îmi cheamă Emma Pisi. Aida, te văd. Vin la tine. Mai vrea tu. Ăla o să pice. Aș vrea să sar până la tipul ăla. Vrei să încep? Să sar pe tipul ăla și apoi să sar pe mine. Fuck! Nu! S-a dispărut! Ai văzut și tu cum a dispărut tipul Da, ăla? apoi s-a dus numele tău așa. Da. Ui! Eram foarte în aer. Puteam să ajung la tine și să stau acolo Pe cu mine. tine. Da, să stau la tine. Ați Să văzut mă și voi cum a dispărut acel minunat tip care nu era minunat. Bacon here. Da. Sper să nu se uite la videoclipul ăsta, că o să știe ce se întâmplă. Da. Toți sunt bacon hair cu părul ăla. I don't like the bacon hair. Dacă l-am fost eu, nu am avut bacon hairița. Eu încă sunt în aer. Păi stai acolo pentru totdeauna. Ah. Era fain. Da, bine. Ba da. Aș trișa. Eu sunt trișoare. Ai da să știți că e trișoară. Ba nu! Ba da, toți mă blochează. Câte abonate? Nu știu. Dați 3 like-uri pentru fiecare abonat. Fiecare abonat să dea un like. Ca să Vă mai facă... rog să-mi dați și subscribe dacă n-ați făcut-o deja. Ca să știți că un youtuber la care mă uit eu, îl cheamă Ganicus. Sper să se uite la videoclipul ăsta ca să știe că e un el. Îi dau like la fiecare episod. Și tot timpul poartă o Eu mă uit la șapcă. Lia Ash. Este... Eu mă uit și la Cocolix. Eu. Dar nu mă mai uit. Cu romantic. Multe. Ha? Cocolix. Nu e nimic adevărat și am spus. Nu. Ai nu cred că se uită. O să le scriu în comentarii să se uite la videoclip. Da, și mă mai uit și la pisica Miau Miau și la Max. De ce vă zic eu asta?
Eu mă la Lea Ash, Sister Squad. Sunt cele mai tare din parcare. Please, Lea, give me a friend request on... Da, și să știi că dacă se uită pisica mea la acest videoclip, i-am dat friend. Și ea nu mi-a dat accept. Lea Ash, I give you a friend request, but you don't give me an accept. I know you have so many friends, but I love you. I love your all the things on Royal High. You're super sweet. I want your so pretty. Înseamnă, nu știu ce înseamnă. Zi tu, tradu. Dar de parcă nimeni nu știe engleză. Păi, eu nu știu. Ai zis să te lungi la labă. Da. Ați auzit și voi? O să punem muzica. Preferata lui Aida. Oh, nu. Mai ai? La bibliotecă. Încă n-ai... am auzit mult. Dați-mi subscribe la mai fie. Da. Eu să mă joc și Roblox? Da, poți să pui și Pity Park, fiindcă e cea mai tare. Da, știu. Și Frix, au făcut după aia Frix ăla. Poți să nu cânti? Bine. Ce te-am zis? Budi! Ma, nu fă din Budi. Care să știți că face din Budi. Adică din... The Brown Queen Teenage Daydream. Bine, taci la asta. Dă-mi și mie pufuleț. Pufuleț să nu doresc. Da. Bă, dar vă rog, dați subscribe la Maeslie. Sau cum o chema? Maeslie, da, măsline. Bine, taci. Another feature. Nice to have. Vrei să punem Frozen? Nu. In a billionaire in my bed. Yes. Dar te rog, e preferata mea muzică. Disappear. Nu! Mi-a zburat capul! M-am apucat că n-ați văzut-o. Acum așa arată kilo. More cake for me. More pufuleț îl tăresc for me. Nu prea mă. Ajutor! O să mă urc pe aia galbenă. Prima oară credeam că spune beauty party, but no. Urcă-te pe capul meu! Aici sunt! Urcă-te pe capul meu ca să rămâi în viață. E o banată de ta, uite! Stă pe spatele tău! Ei. Asta mi-a dat friend. Da, păi. Cum stă? O vedeți și dumneavoastră? Bucășile! Uite, mă pisi! Just me more cake for me! Ce drăguță e! Ever! Papa! Îmi place mersul ei. Dar eu n-am vrut să-l cumpăr, fiindcă de ce nu? Eu mă duc pe tobogan. Maeslie e cea mai tare. Eu stau... Maeslie, Uite-te! I love your songs. Uite-te cum mă dau pe tobogan. And the videos are perfect. Am sărit peste apă și am ajuns aici. Ați văzut și dumneavoastră? Cred că am văzut. Nu. Trebuie să-mi aduc laptopul ca să filmez și eu.
Da crash. Nu, Da. Păi ce urât e fata asta. știu. Că băiat. Cred că e băiat. Gal, să mor. Uite cum mai râd. Nu trebuie să mor. Ok, asta e ăla. Trebuie să fiu prima. Hai. Eu mereu sunt prima. Eu n-am ajuns Wow, ce fain e aici sus! Eu n-am fost niciodată aici. Fiindcă tot timpul am eu. Fuck you. Așa zicea la sfârșit. N-ați auzit? Am murit! Eu... La, mi. Adriana e în joc! Adriana e în joc! Nu, fugi. Sunt și... Adriana e the second... Vrei să ne jucăm Royal High? Da. De ce Adriana? Te joc Facility? Bine, da. Da. O să fac în tot în video ăsta. Mă bag eu ca să te bați pe mine. Voi o să vedeți. Asta e Adriana.